Salutări și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal unde o să-mi fac account reveal-ul, cum am spus și ieri, și o să vedeți cam ce am eu pe cont. În afară de ce v-am arătat eu în trecut. Și deci haideți să începem cu Shelly. Și desigur că în episodul ăsta o să fac și value-ul din Brawl Pass ăsta față de Brawl Pass-ul trecut. Și o să vă zic opinia mea. Deci am Shelly default care toată lumea l-are, am bandită Shelly care nu știu de ce mi-am cumpărat-o, credeam că mă dau și-o șmecher. Și am Star Shelly care e exclusiv 2018, adică dacă te-ai apucat din 2018 și skin-ul ăsta, eu îl am. Nu știu dacă mai sunt mulți oameni care au acest skin, dar eu sunt fericit cu el. După ce avem Nita, unde am decât Panda Nita, care l-am luat pentru că a fost primul meu caracter Power 10. Colt. Nu o să stau la toate să vă prezint pinurile, adică decât la alea care am pinuri, pentru că la Shelly și Nita vedeți că nu am pinuri. Dar la Colt am un pin și acesta cu Thumbs Up, care îmi place super mult. În general, pinurile cu Thumbs Up îmi plac super mult. Și îmi place. Am 3 skin-uri pe Colt. Outlaw Colt, care chiar nu știu de ce mi l-am cumpărat, pentru că îmi place mai mult Rockstar Colt și Default, care e Default. Deci nu ne interesează. Eu mai am Bull, care am Bull Default, care toată lumea era din nou. Am Linebreaker Bull, care mi l-am luat pentru că îmi plăcea cel roșu și îmi place mai mult cel albastru acum. Și Barbarian King Bull, care l-am luat exclusiv de Supercell 10 years. Când au plinit 10 ani. Ok, și acum începem cu Jessie. Ceea ce înseamnă că am decât un skin, adică Red Dragon Jessie. Nu am multe skin-uri în general. Brock, care nu e nimic interesant decât văzut la el, decât că am primul gadget. Dynamite la fel, decât primul gadget. Bo, am și primul gadget, dar am și un pin, Angry Pin-ul, care l-am luat din Pinpack, sunt destul de fericit cu el. Tick nu e nimic de văzut decât că am gadgetul. Edit la fel decât gadgetul. Emzam ambele Star Power-uri, nu doar unul. Dar îmi place mai mult Bad Karma. El Primo, care am ambele gadgeturi, nu am nimic cu el. Și Barley, la care n-am nimic decât primul gadget, credeam că am ceva la Barley. Da, și am Wizard Barley, Barley-ul normal și Golden Barley, da, era să vedeți. L-am luat pe Golden Barley pentru că îmi place skin-ul și încă astăzi îmi place, doar că cred că îmi place mai mult Wizard Barley-ul. Coco decât gadgetul, Rosa la fel gadgetul, n-am skin-ul. Rico, am ambele Star Power de foarte multe gadgetul, ceea ce e destul de trist. Daryl am un gadget și ambele Star Power. Nu am, mi-aș dori să am un skin pe Daryl, să vă zic sincer. Penny n-am nici gadgetul, am Power 7, vedeți, nimic special la ea. Carl am decât un gadget, chiar dacă e unul dintre cei mai buni brawler, cred că trebuie să aibă un nerf. Jackie n-am nimic. Piper am primul gadget și Pink Piper. Nu știu ce am la Pink Piper, adică e decât o recolorare, dar cred că merge. Și primul gadget. Pam am decât Star Power-ul și gadgetul. La fel nu este mare lucru. Frank. La Frank am ambele Star Power și gadgetul. Nimic interesant. Mr. Bibi decât un Star Power și un gadget. Bia, un gadget și Pin, Angry Pin. Nani, 2 Star Power și un gadget. Mortis nimic. Tara decât Iris, Tara și gadget. Jean nimic. Max decât gadget. Mr. P n-am nimic decât Agent P, care este un skin foarte bun pentru 30 de gemuri.
Sprout n-am nimic. Crow n-am nimic. Acum începe interesul pentru că aici, la Gale, am Martingale, care este Brawl Pass exclusiv și am o grămadă de pinuri. Uitați-mi-le pentru toate așa. Nici nu știu de ce am atât de multe pinuri. Am și pe ăsta, după cum îl știți, din episodul trecut și... cam ăsta ar fi. Ăsta ar fi Martingale. Și în final Surge, care am decât un pin pentru că nu mi-am luat Brawl Pass-ul de sezonul 2. Dar nu știu. Adică poate o să le găsesc într-un pin pe unele într-o zi. Și aici sunt brawlerii care nu i-am și mi-ai dorit să iau. Și nu o să-l am din Brawl Pass, pentru că o să-mi iau Brawl Pass-ul cu gemurile din Brawl Pass, desigur. Și poate și Colette o să ne pice din opening. Vedem. Oricum, clar, un Star Power ne pică, sunt sigur. Și dacă ne pică vreo legendară... Aoleu, cum o să fac? Deci acum hai să discutăm despre Valuable dintre sezonul acesta. Cu Bellshop Mike, Lu și în final King Lu. Și cu Colette. Deci, în primul rând, să vorbim despre primul skin Star Poco. Îl vedeți aici, Star Poco. Mie mi se pare, l-am văzut la un prieten, nu este un skin special, are un model interesant. Nu este un skin special deloc, nu are efecte, nu are nimic. Dar mi se pare tot o idee interesantă pentru sezon. În timp ce Bellhop Mike, am văzut că are animații, are pentru tot ceva. Cred că ar merita 150 de gemuri. În schimb, primul skin Star Poco din Brawl Pass-ul ăsta ar merita decât 30 de gemuri, maxim 80 pentru model, dar nu cred. După aceea avem Colette la tier 30, care este un brawler bun, aș putea zice. Adică eu să vă zic sincer, cred că mai bine așa nu caut din boxuri decât să iau Brawl Pass-ul. Și comparativ cu Lu, mi se pare că Colette este mai interesantă în general și Lu este mai bun ca brawler și dă mai mult damage. Dar totuși cred că Colette câștigă bătălia pentru brawler din cauza că mi se pare puțin mai interesant. Și în final între Trixie, Colette și King Lu. Clar King Lu, în părerea mea, câștigă bătălia. Cred că cel mai bun Brawl Pass skin cu șanse de 100%. Și pinurile, păi cred că o să spun că pinurile pe Lu, uitați, dă și thumbs down. Deci pinurile astea pe Lu sunt geniale, pur și simplu geniale sunt, părerea mea. Să începeți și voi ce părere aveți, dar părerea mea este că sunt geniale. Cred că pinurile pe Colette sunt bune, adică uitați, sunt bune, dar nu așa de bune să te atragă chiar așa de tare. Și acum nu o să stau să număr câte PowerPoint-uri îți dă, pentru că cred că e același pe fiecare Brawl Pass. Și cam acesta ar trebui să fie episodul, doar că pentru că este noul game mod, haideți să fac un play și la noul game mod. Ce brawler să luăm? Cred că o să luăm tot. Am spus eu că am Star Power. I'm so overpowered. About this. Dau și un o să fie greu cu băiatul ăsta dur. Da, cred că eu și echipa asta o să reușim să-l dăm jos. Bine, și el asta e inteligentă și îți dă super, îi dă și cam de aia. Eu l-am încetinit puțin. Eu l-am încetinit. Nu mai poate el așa de la încetinit. Trebuie să-mi dau un pic de viață. Trebuie să-mi iau un pic de viață.
Pe ăla atacăm, îl atacăm încă o dată. Te rog, ia-ți-l, fă orice, dar nu dărma orașul ăsta, te rog eu frumos, monstrele. Trebuie să câștig și eu asta, înțelege-mă și pe mine. Ca să nu mă fac de risc pe YouTube, că nu pot să câștig genia-ul ăsta împotriva unui bot. Dar nu își ia slow, de fapt da, are efectul, dar nu prea se observă slow în părerea mea. Bine. Noi că am câștigat și meciul ăsta. Deci mi-am făcut încă un pet. Și cu asta avem în sfârșit tier 15. Yes! Mai am ceva tiere, dar merge. Hai că merge până la sezon. Și haideți să mai băgăm și un meci cu El Primo, doar că pe solo showdown. Și să sperăm că o să câștigăm. Deci hai că suntem bine, suntem spănați în game. Să vă zic sincer, eu nu știu dacă sunt cu teaming sau anti-teaming. Să vă zic sincer, adică îmi place să merg să fac teaming, dar nu neapărat. Da, nu prea sunt cu teaming-ul. Pare rău de el. Niciodată să nu ai încredere într-un El Primo. Un Power Cube. Ok. Oh, mă bate Sandy. Crezut că își dă gadget cu mine pe tură. El Primo ăsta cred că are power mai mare ca mine. Clar are. Aoleu, ești mă sus. Nu-mi dau ultimul gadget. Trebuie să fiu acum. Bun. Nici nu trebuie să știu unde a luat-o roza-ul ăla. Da, și în rest... Aoleu. Salut. Aoleu. Ce rău m-a lăsat, ce rău. Ce rău sunt. Sunt prea low, sunt prea low. No. Oricum am luat loc 4 ani și cam atât a fost cu acest video. Noi ne vedem data viitoare. La revedere!